Și la povestirea ta îmi vine o altă povestioară în care un tată alcoolic avea doi băieți. Unul dintre băieți a ajuns avocat, unul a ajuns bețiv. Când l-a întrebat pe copilul avocat cum de a ajuns avocat când taică-tău era bețiv, a zis din cauza lui tată. Și l-a întrebat și pe celălalt, cum ai ajuns bețiv? Tot din cauza lui tată. Deci, vedeți cum, și să vedem cum ne raportăm la toată această dinamică exterioară a noastră, părinții, societatea, vremurile, comunismul, capitalismul, toate sunt niște lucruri care ne-au amprentat, dar nu ne definesc. Ce ne definește e acel eu interior, acel sine superior care să ne conducă, să ne ghideze dincolo de toate nebuniile ce se întâmplă și care el ne spune, sufletul nostru ne spune în timp real, Adrian, ai grijă, ia-o mai încet, nu e în regulă.